Astăzi, 3 aprilie 2013, elevii Crișincov, Artem și Sârgunov Alexandru au pregătit pentru concursul de la etapa sectorială o Grauernes. Și la Grauernes asta avem cu diferite lucruri interesante. Așa? Deci, pe de o parte, noi avem aici, așa, dacă ele vin în țările străine, așa, ele au nevoie să schimbe valuta. Așa. De altă parte, trebuie să treacă și controlul veterinar păsările noastre care vor veni. Șeful care primește sunt din păsările locale, deci el este șeful și primul control trec și la etajul întâi acele care încă nu și-au făcut, păsările care nu și-au făcut locuința lor, ele trec acolo întâi și pe urmă ele o să plece să facă cuibul lor. Deci asta e ca primul ajutor lor. Desigur aici, aici este cantina, felul 1, felul 2. Dacă unele păsărele nu le place anumită deci, hrana de venită din la dânsi, ele au ocazia de diferite tipuri de hrană. Da, ca să aduc aminte de trecerea de ora de iarnă, de ora de vară, așa, deci le-a fost pus un ceas aici să orienteze păsările. De asemenea, au și calendarul, da, să orienteze când o să se plece înapoi. Și, deci, băieții pregătiți pentru concurs, tot frumos, sper că ei să aibă un loc bun, așa, deci, le urăm succes și ca liceul Rebreanu să ocupe cele mai bune locuri la orice concursuri. Hai, să într-un ceas bun, băieți! Hai, victorie, băieți! Asta, normal! Ole, hai, bun, tot!